Președintele României, Klaus Werner Iohannis, a completat și a depus declarațiile de avere necorespunzătoare adevărului. Altfel spus, mincinoase. Este o evidență demonstrată de cifre și documente oficiale. Un exemplu. La finalul lunii decembrie 2006, Iohannis a semnat un act adițional la contractul de închiriere a unui imobil către Raiffeisen Bank. La începutul lui 2007, Raiffeisen a plătit către proprietarii imobilului chiria pe 3 ani, în valoare de 180.000 de euro. Familia Iohannis, care deținea jumătate din imobil, a primit în conturi jumătate din sumă, adică 90.000 de euro, care la cursul vremii a însemnat 302.000 lei. Această sumă trebuie să se regăsească în declarația sa de avere. Nu s-a regăsit. În declarația oficială din 2007, la rubrica Venituri din cedarea folosinței bunurilor de la imobilul din cauză din strada Nicolae Bălcescu din Sibiu, Klaus Iohannis a declarat suma de 8.139 de lei, iar pentru soția sa tot 8.139 de lei, deci în total 16.278 de lei. Așadar, în mod real, familia Iohannis a primit peste 300.000 de lei, dar în declarație apare puțin peste 16.000 de lei. O banală socoteală arată că actualul președinte al țării a declarat oficial o sumă de 18 ori mai mică decât cea scrisă și încasată potrivit contractului de închiriere și actelor adiționale ale acestuia, semnate inclusiv de Klaus Iohannis. Contradicția este evidentă din documente, iar minciuna este totală, la cel mai înalt nivel, dată fiind poziția oficială pe acest subiect exprimată public de administrația prezidențială prin comunicate de presă, în care se precizează că toate veniturile obținute de președintele României, domnul Klaus Iohannis, din închirierea imobilelor deținute în proprietate și coproprietate, se regăsesc integral în declarațiile de avere depuse. Nu există nicio sumă provenită din chirii care să nu fi fost declarată din 2004 până în prezent. Oricine scrie în declarația de avere o sumă de 18 ori mai mică decât a primit în realitate, se încadrează perfect la infracțiunile prevăzute în codul penal de fals în declarații, fals în înscrisuri și uz de fals. Procurorii nu au cercetat. Faptele s-au prescris. Minciuna însă rămâne.